o să vă arăt un bug, cum pot să vă luați tatuaje. Da, o să vedeți acum, băieți. Dar înainte să facem bugul acesta, să vă arăt toate chestiile, apăsați subscribe, dați peste tot să ajungem și noi până la 30 de abonați, cam 22 de abonați am văzut, am făcut. Văd că mă susține și pe mine acolo ca să postez. Și ce să zic, bă, băieți, dați și voi acolo like dacă să vă placă, uitați că greșesc și eu. Păi, dați și voi acolo like, hai băieți, că vă arăt ceva. Bă, băieți, eu o să fac cu această AK și cu acest skin. Bă, băieți, să vă zic ceva. Trebuie să dați așa rapid și pe urma să intrați pe acest acauș. O să vă arăt acum, băieți, stați așa. Că pe TikTok am postat, am văzut. Uitați, băieți, l-am făcut din prima. Vedeți? Păi nu știu dacă vă place, cred că nu mi-a ieșit așa de bine, băieți. Stai că mai facem încă o dată. Mai facem cu AK-ul ăsta. O să facem cu acesta. Intrăm pe acest scump AK. Așa, stai să văd unde e ăla. Da, așa. Așa, hai să dăm acum repede. A, nu mi-a ieșit din prima. Uite că mi-a ieșit. Uitați, băieți, uitați, la 5000. Să nu vă chinuiți, băieți, că să dați așa de mult. Eu zic că e bine. Uitați, băieți, la 4 stickere 25.000. Ce mai vreți atâta, băieți? Uitați. Eu n-am bani să... Am bani, da, băieți, dar nu vreau să cumpăr, dar nu știu dacă vreți voi și dacă vă place seria asta, băieți. Dați și voi acolo like să mă susțineți și pe mine. Hai că mai arăt buguri, bă. Bă, băieți, stați că mai fac. Acum o fac cu ăsta, stați așa. Stați așa, bă, stați. Aaa, intrat iar. Prima. Intrați, dați acum un like și... O să fac... nu s-a făcut bugul. Bă, nu uitați, bă, băieți, să strângem și noi la episodul ăsta 5 like-uri măcar. Stați, băieți, așa. Că... Uite că mi-a ieșit. Uitați, băieți, stați cât... nu este, nu e și bine. Stați că fac cu acesta ca. Bă, dar nu iese din prima. Asta e problema. Uite că mi-a ieșit. Uitați, băieți, dar nu apare tatuajele când... Stați, băieți, că... Nu mi iese din prima, așa, băieți. Nu știu cum... Uitați, băieți! Nu. Uitați acum. La 5000, băieți, uitați. Bă, băieți, eu zic că e bun să nu te chinui, să dai așa. Uitați așa, să nu te chinui, zic eu, băieți, că... Cred că e bun, băieți, cum zic eu, e bun. Hai, băieți, că facem iarăși cu acesta ca. Bă, dar trebuie să ies repede de pe el. Uitați că mi-a ieșit. Uitați că mi-a ieșit aici. L-a luat cineva. Eu cred că merită, băieți. Băieți, ce să vă zic înainte. Bă, băieți, trebuie să dați rapid, că așa nu vă merge, băieți. Uitați că nu mă merge așa. Trebuie să dați tare. Așa și trebuie să intri pe el. Uitați că mi-a ieșit din prima. Stai, ia încercăm din nou. Încercăm din nou. Ieși din nou. Din nou. Uitați cum ieși. Uitați. La 28.000 cu 2 stickere. Vedeți, băieți? Un sticker 4.004.
4. Așa, eu zic că se merită, băieți. Dar acum, cum vreți voi, băieți, nu știu. Pe mine chiar m-a emoționat când am văzut această chestie, acest bug. L-am postat și pe TikTok. Bă, băieți, uitați să... Îl cheamă Standoff 2, Standoff 4. Dați acolo, abonați-vă la acest TikTok, că acolo postez des eu. Stați că poate ia. Hai că fac eu bine bucur. Uitați că l-am făcut. Uitați, bă, băieți, că l-am făcut, dar nu prea apare tatuaje, băieți, asta e problema. Vedeți? Stați că facem cu asta, că la asta apare tatuaje. Uitați, băieți. Uitați că mi-a ieșit. Uitați, bă, băieți, 28.000, what the heck. Cu stickere, băieți, uitați. Uitați. Uitați, băieți. Ăsta nu e, ăsta da. L-a luat cineva, băieți, la 20, cât? La 20.000, băieți, cu 4 stickere. Eu zic că se merită, băieți, acum cum vreți voi. Nu știu, băieți. Stați că facem și cu acesta ca, să zic și eu, cu acesta. Cu acesta, băieți. Cu acesta ca. Hai să vedem, că cred că nu iese. Nu ieși din prima. Bă, da, trebuie să fac repede, că mă doare și mâinile. A, uite că mi-a ieșit. La 17.000, băieți, cu 2 stickere. Acum nu știu, băieți, cum doriți voi. Dar până la urmă o să fac și eu rost de bani. O să-mi iau și eu, băieți. Că am acesta ca, dar nu l-am cu tatuaj. Uitați la 11.000 cu sticker. Eu zic că se merită. Stickerul face ăla 20.000 și ăsta face 18 gold. Păi, bă, băieți, eu zic că se merită, uite, că mă emoționez și eu când am văzut acest bug. Dacă v-a plăcut seria asta, dacă vreți să continuăm cu seria asta, dați acolo, mai găsesc eu bug-uri, postez pe... Dar trebuie să mă susțineți și pe mine, băieți, acolo cu 3-4 like-uri măcar, ca să, da, ca să fac și eu ceva. Că așa că am puțin abonat, ce dracu să fac? Ia că facem din nou. Hai că vreau să fac cu un AVM, băieți. Da, băieți, am revenit aici, că facem aici bug aici. Da, bă, băieți, am revenit că era pe gălăgie aici și cred că vă deranja. Uitați, băieți, că facem acum bugul. Stați așa, băieți. I-am dat drumul la să filmează. Intrăm pe acest... Da, nu pe acesta, că e prea scump. Intrăm pe acesta ca și o să-l facem pe acesta. Hai să dăm drumul. Am ieșit din prima. Mergem lag, n-am prea internet, ce să fac? Uite că mi-a ieșit bug-ul. Nu e ăsta. Uitați aici că mi-a ieșit. La și... Oh! 24.000 cu 4 stickere, băieți! Nu cred! Da, băieți, uitați cu 24.000 cu 4 stickere aici. Stați că mai facem o dată bug-ul. Să facem pe tot AVM-ul ăla. Uite că mi-a ieșit iarăși. Hai să vedem o armă aici. Dați să fac și un thumbnail, băieți, așa. Să revin. Cam acesta a fost episodul. Închem și noi aici episodul. Nu știu dacă v-a plăcut seria asta. Dacă vreți să mă susțineți și pe mine, apăsați like-ul acolo. Și Costă Sera vă las 3.
și pa băieți, ne vedem la următorul videoclip.